Primul discurs este fratele Allen Springer și titlul lui este Locuința tainică a celui prea înalt. Pentru cei ce nu au fost prezenți ieri, vă aduc iubire și salutări de la adunarea din Sighet și de la adunarea de seară, la care participă frați din mai multe țări. Psalmul 91 cu 1. Cel ce locuiește în locul secret al celui prea înalt va locui sub umbra celui prea înalt. Profeții sfinți al lui Dumnezeu, ai Vechiului și Noului Testament, ne dau numeroase imagini ale zilelor noastre și ale evenimentelor care au loc acum în lume. Psalmistul David, luând un punct de vedere profetic de observare a viitorului, a declarat: Domnul împărățește, să se vechelească pământul și să se bucure ostroavele cele multe. This meeting is being recorded. Righteousness and judgment are the habitation of his throne. A fire goeth before him and burneth up his enemies round about. Norii și negura îl înconjoară, dreptatea și judecată sunt temelia scaunului său de domnie. Înaintea lui merge focul și arde de jur împrejurul pe potrivnicii lui. Cât este de adevărat că norii de furtună sunt peste tot în jurul nostru, în această zi de prezență regală a marelui reprezentant al lui Jehova, executorul marilor lui scopuri. Zilnic, întunericul și dezorientarea se adâncesc în toate părțile pentru cei ce nu cunosc scopurile lui Jehova. Care ar trebui să fie atitudinea noastră? Să ne temem și noi? Când judecățile Domnului cad greu peste neascultători și nesupuși, așa încât întreg pământul se clatină și se potrignește ca un om biat, sunt și sfinții necași și nefericire? Nu, pentru că este scris. Sionul a auzit și a fost fericit și fiicele lui Iuda s-au bucurat de judecățile tale, Doamne. Psalmul 91 și 46 arată de ce sfinții se bucură și au liniștea inimii în timp ce alții plâng și se jălesc, din cauza că ei locuiesc în locul ascuns al celui prea înalt, reprezentant prin sfânta din tabernacolul tipic, și stau la umbra celui atotputernic. Acești locuitori ai locului tainic al celui preanalt sunt aprivizionați în aceste timpuri primejdioase cu o cunoștință clară a planului divin, cu timpurile și sezoanele lui, care le permite să vadă atât necesitatea metodei prezente a disciplinei divine asupra lumii, cât și roadele pașnice ale dreptății care vor rezulta din ea. În această perioadă plină de evenimente, tot ce poate fi clătinat va fi clătinat, pentru că numai lucrurile care nu se clatină, ale adevărului și dreptății să rămână. Versetele 1 și 3. Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. De aceea nu ne temem, chiar dacă s-ar zgudui pământul și s-ar clătina munții, în inima mărilor, chiar dacă ar urla și ar spumega valurile mării și s-ar ridica până acolo de să se cutremure munții. Așteptând aceste lucruri, să fim harnici, ca să putem fi găsiți de el fără prihană, fără vină și în pace, gata de intrare în odihna care încă rămâne.
Deci această vorbire este cel mai mult din Psalmul 46. Versetele de la 1 la 3. Care le-am citit. Da, Dumnezeu este protectorul nostru, de aceea nu ne vom teme când societatea se transformă și când munții, împărățiile, sunt aruncate în mijlocul mărilor. După cum știm, marea reprezintă masele turbulente, poporul fără de lege și care nu poate fi guvernat. Chiar dacă ar urla și ar spumega de disputele fracțiunilor rivale, valurile mării și s-ar ridica până acolo de să se cutremure munții cu amenințare și putere crescândă. Împărățiile acestei lumi se scutură, se clatină. Dar Dumnezeu va fi în mijlocul celor sfinți și ei nu vor fi clătinați. Dumnezeu va ajuta Sionul dis de dimineață. Ea va fi socotită vrednică să scape. Psalmul 46, 3 și 5. Ochiul veghetor al Domnului discerne oile adevărate și conduce în pășuni verzi și la ape liniștite. Psalmul 23 cu 2. Și face ca inimile lor să se bucure în adevărul său și în iubirea sa. Domnul cunoaște pe cei care sunt ai săi. 2 Timotei 2 cu 19. În estimarea ei, ei constituie adevărata biserică, Sionul pe care Domnul l-a ales. Psalmul 132, 13 la 16, și despre care a scris: Sionul aude lucrul acesta și se bucură, fiicele lui Iuda se înveselesc de judecățile tale, Doamne, Domnul îi va conduce în siguranță, cum își conduce un păstor oile. Marea și valurile furioase simbolizează masele agitate ale omenirii, strunite, dar nu restrânse complet, prin legile și reglementările societății. Reținute un timp, aceste valuri cresc în greutate și forță și, după cum este arătat profetic, este numai o chestiune de timp până când toți munții se vor scutui în inima mărilor, în anarhie. Această profeție ilustrează marea furtună a necazului, care la sfârșitul acestui viac va izbucni deodată peste întreaga omenire și în care Babilonul cel Mare va fi aruncat ca o mare piatră de moară în mare. Despre același timp de necaz se vorbește în unele scripturi ca despre un vârtej de vânt, care este rezultatul dezlegării celor patru vânturi ale pământului, care vor fi ținute până la acel timp. Apocalips 17 cu 5, 18 cu 21, Ieremia 25 cu 32. Vedem așadar că în același timp cu stabilirea împărăției lui Dumnezeu sub ceruri, este și marele timp de necaz, care deja începe și despre care Biblia arată că se va sfârși cu anarhie și cu nimicirea completă a ordinii sociale prezente. Mulțumim lui Dumnezeu că o ordine nouă îi va lua locul în grabă, simbolic numită cer nou și pământ nou, în care va locui dreptatea și în care războaiele vor înceta până la marginile pământului. Psalmul 46 cu 2, 2 Petru 3 cu 13. Apoi continuăm în Psalmul 46 cu versetele 4 și 5. Este un râu ale cărui izvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu, sfântul locaș al locuințelor celui preanalt. Dumnezeu este în mijlocul ei, ea nu se clatină. Dumnezeu ajută în revărsatul zorilor.
Da, este un râu. Cuvântul lui Dumnezeu, un râu, cuvântul lui Dumnezeu, o fântână a adevărului și a harului, ale cărui izvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu, împărăția lui Dumnezeu, biserica, chiar în starea ei embrionară din prezent, înainte de înălțarea ei la putere și glorie. Locașul cel sfânt al locuințelor celui preanalt, sfântul locaș, biserica, în care cel preanalt binevoiește să locuiască. Dumnezeu o ajută în revărsatul zorilor. An În abiding prezent, word. noi ne dăm seama de acest ajutor promis în măsura deplină a necesităților noastre actuale, fiind acceptați în încrederea Tatălui nostru ceresc, fiind familiarizați cu planurile Lui și asigurați de favoarea și de harul Său susținător. Vorbind despre noua creație, în legătură cu timpul tulbure, care este iminent, profetul a spus potrivit, ea nu se va clătina, încrederea și credința ei sunt bine stabilite, nu în ignoranță și credulitate, ci în cuvântul său și viu și statornic al lui Dumnezeu. Israeliții antitipici pot să-și dea seama că Dumnezeu i-a chemat din lume ca să fie poporul său deosebit și pot să exclame: Dumnezeu este în mijlocul ei, ea nu se clatină, nu se răstoarnă. Putem spune că suntem nemuritori până când lucrarea noastră este îndeplinită. Schimbarea nu va avea loc până când lucrarea care le-a fost dată a fost dusă la îndeplinire. La un anumit punct, lucrarea noastră va fi tăiată. Când vine noaptea și nimeni nu mai poate lucra. Ioan 9 cu 4. Când lucrarea noastră este terminată, putem să așteptăm să vedem norii că se întunecă, ci de asemenea să auzim și să simțim vânturile care se intensifică. Și când ne-am terminat lucrarea, va trebui să stăm cu răbdare până ne vine schimbarea. Efeseni 6 cu 13. Fratele Russell a așteptat Psalm chapter 2, verses 1 to 6 Da, over. probabil timpul este departe când vor putea fi exercitate măsuri represive împotriva tuturor eforturilor sfinților de a răspândi vestea bună a împărăției care vine. Toate sub pretextul că interesele generale și binele public cer asemenea măsuri. În acest mod se vor împlini prezicerile Psalmului 2 și Fapte 4, 25 la 29. Și acum Psalmul 46 cu 6, versetul 6. Neamurile se frământă, împărățiile se clatină, dar glasul lui răsună și pământul se topește de groază. Timpul de mare strâmtorare se va precipita și pământul se va topi sau se va dezintegra sub schimbarea de administrație care va intra în vigoare când va răsuna glasul poruncii noului împărat. La porunca sa, sistemele erorii civile, sociale și religioase trebuie să cadă, oricât de vechi sau de ferm înrădăcinate și fortificate ar putea fi ele. Sabia care este din gura lui va distruge. Adevărul asupra fiecărui subiect și sub toate aspectele lui diverse va judeca pe oameni și sub puterea și domnia lui va produce răsunarea răului și a erorii în miile de forme. Potrivit prezicerilor profețiilor, condițiile acestei bătălii vor fi fără precedent în istorie.
În Psalmul 97, de la 2 la 5, zice: norii și negura îl înconjoară, dreptatea și judecată sunt temelia scaunului său de domnie. Înaintea lui merge focul și arde de jur împrejur pe potrivnicii lui. Fulgerele lui luminează lumea, pământul îl vede și se cutremură. Munții se topesc ca ceară înaintea Domnului, înaintea Domnului întregului pământ. Dacă întrebăm de ce este această zi a prezenței lui așa un timp de strâmtorare și necaz pentru popoare, răspunsul vine: pentru că dreptatea și judecata sunt temelia scaunului său de domnie și el judecă popoarele și le pune în balanță, cu scopul ca în curând principiile echitabile ale guvernării lui să fie stabilite pe tot pământul. Nu numai că se va descoperi toată nedreptatea, dar și un foc merge înaintea lui și arde pe potrivnicii lui. Cei care se opun cu voia și persistă vor fi înlăturați, nimiciți, arși, mistuiți de focul geloziei lui. Sefania 3 cu 8. În mijlocul norilor și întunericul acestei zile de strâmtorare legată de stabilirea împărăției lui Mesia, se verifică declarația profetului: fulgerele lui luminează lumea, pământul a văzut și s-a cutremurat. Cât de potrivită este această imagine! Întocmai cum fulgerele strălucesc în întunericul și confuzia acestei zile noroase, ajung la oameni remarcabilele sclipiri ale marilor principii ale adevărului și dreptății, care contrastează atât de vizibil cu dezordinea prezentă a lumii. Curând, toată lumea va fi trezită. Deja, în mare parte, este așa, cu fiecare zi se adaugă la intensitatea strâmtorării și toată lumea tremură de frică, neștiind care va fi rezultatul, dar temându-se de cel mai rău. Editorialele unora din presa de știri spun că și când ar fi scrise din punctul de vedere al adevărului prezent, așa de remarcabil prezic ceea ce declară a fi aproape sigur că urmează acestui război prezent îngrozitor în Ucraina, care este cel mai recent exemplu. Dealurile se topesc deja ca ceara, ele își mențin încă forma, dar pe măsură ce pământul, societatea se încălzește, ele cedează la cerințele lui, coborând puțin câte puțin la nivelul cerinței populare. Munții înalți vor fi scutuiți de revoluții și în cele din urmă vor fi duși în inima mărilor, pierduți complet în anarhie. Acest lucru nu s-a întâmplat încă în cel mai deplin sens al cuvântului. Isaia 24, 19 la 21. Pământul se rupe, pământul se sfărâmă, pământul se crapă, pământul se clatină ca un om biat, tremură ca o colibă. Păcatul lui îl apasă, cade și nu se mai ridică. În ziua aceea, Domnul va pedepsi în cer oștirea de sus, iar pe pământ pe împărații pământului. Righteous course will eventually Cei care se vor opune, tot cei răi, vor fi distruși. Our second example is the earth. Și Maleahii 3 cu 2 spune: cine va putea să sufere însă ziua venirii lui? Cine va rămâne în picioare când se va arăta el?
căci el va fi ca focul topitorului și ca leșia înălbitorului. Chapter 3, verse 2. But who may abide the day of his coming? Cuvintele profetului date în acest text se referă la încheierea viacului evanghelic. Este aceea zi despre care a profețit apostolul Pavel când a spus: lucrarea fiecăruia va fi dată pe față, ziua o va face cunoscută, cât se va descoperi în foc și focul va dovedi cum este lucrarea fiecăruia. În 1 Corinteni 3:13. Este ziua despre care apostolul Petru a scris atât de grăitor când a spus că în ziua cea mare a Domnului cerurile vor fi în foc și elementele se vor topi de marea căldură și că pământul cu toate lucrările de pe el vor fi arse. Este ziua despre care a vorbit profetul Zefania când a zis că în ziua cea mare a Domnului tot pământul va fi mistuit de focul geloziei lui Dumnezeu. În plus, mana din 17 iunie ne oferă o aplicație personală a acestui text. Vom citi textul. Marele topitor veghează să vadă cum metalul prețios al caracterului tău reflectă chipul său. Sau, vorbind limpede, la fiecare încercare el veghează să vadă ce influențe controlează acțiunile noastre. Dacă ele sunt influențate de avantaje prezente, politică lumească, prietenii personale, iubiri pământești, de soț, de soție, de copii, iubirea de comoditate sau de pace, cu orice preț, sau pe de altă parte, dacă ne călăuzesc principiile curate ale adevărului și dreptății, și dacă cu orice preț de lucru și de suferințe apărăm aceste principii cu zel și energie, și astfel luptăm lupta bună a credinței până la cel mai mare cap. Cel mai amar capăt, chiar până la moarte. Întorcându-ne la textul din Maleahi 3:2, cine va putea să stea în picioare? Aceasta este întrebarea. Cine va fi atât de bine întemeiat în dragoste, încât încercările și probele necesare pentru a-l dovedi astfel să fie trecute cu succes? Conform acestui lucru, nu trebuie să ne mirăm dacă acum este permisă venirea diferitelor încercări speciale, dese și rapide. Încercări care vor testa și dovedi loialitatea noastră față de Domnul și față de adevărul și față de principiile dragostei. Cu toate acestea, nu trebuie să ne descurajăm cu acest gând al încercărilor, ci trebuie să ne amintim că cel care a început lucrarea până bună în inimile noastre a început când eram încă păcătoși, dând pentru noi marele preț de răscumpărare. Că dacă ne-a iubit atât de mult atunci, când eram încă păcătoși, cu atât mai mult ne iubește acum, când am acceptat harul său, când suntem îndreptățiți de orice păcat prin credință în sângele său și când căutăm să călcăm pe urmele lui. Și toți cei care au această dorință de a primi lecțiile Domnului, de a profita de ele și de a deveni din ce în ce mai mult copii ai lui Isus, toți aceștia au asigurarea că aceasta vine nu prin puterea lor, ci prin puterea Domnului. Și că dacă se supun lui, el va desăvârși în ei spiritul său de iubire, de dreptate și de sfințenie, pentru ca ei să fie pregătiți pentru moștenirea sfinților în lumină. Continuăm acum cu versetele 8 și 9 din Psalmul 46. Veniți și priviți lucrările Domnului.
pustiirile pe care le-a făcut el pe pământ. El a pus capăt războaielor până la marginea pământului. El a sfărâmat arcul și a rupt sulița, a ars cu foc carele de război. Ziua de strâmturare se va sfârși la timpul cuvenit, când cel care a vorbit mării înfuriate a Galilei, tot așa, cu autoritate va porunci mării înfuriate a patimilor omenești, zicând, taci, fii liniștită. Când prințul păcii se va ridica cu autoritate, va urma o mare liniște. Atunci, elementele înfuriate și conflictuale vor recunoaște autoritatea unsului lui Jehova. Atunci se va revela slava Domnului și în clipa aceea orice făptură o va vedea. Iar în domnia Hristosului, astfel pe deplin începută, vor fi binecuvântate toate familiile pământului. Astfel, prin bătălia zilei celei mari a Dumnezeului celui atotputernic, întreaga lume va fi pregătită pentru ziua cea nouă și pentru marea ei lucrare de restabilire. Chiar dacă ora timpurie este cu nori și cu întuneric dens, mulțumim lui Dumnezeu pentru asigurarea sa binecuvântată că lucrarea de nimicire va fi o lucrare scurtată și că imediat după ea va începe să strălucească gloriosul soare al dreptății. Pământul, vechea structură socială de acum, tremură ca o colibă. Isaia 24, 19 cu 20. Pentru a face loc noi clădiri a lui Dumnezeu, cerurile și pământul nou în care locuiește dreptatea. 2 Petru 3 cu 13. Zdrobite de război, falimentare, descurajate, națiunile vor avea mulți ani de reparat grozavele pierderi pe care ele și le provoacă reciproc. Mai mult, Biblia ne asigură că fiind din criza strâmtorării lor, care vine prin revoluție și anarhie, lumea va fi salvată de propria ei nebunie prin stabilirea împărăției lui Mesia. El va pune capăt războaielor până la marginile pământului. Națiunile înnebunite de război își vor făuri din săbile lor fiare de plug și din sulițele lor cosoare și nu vor mai învăța războiul. Isaia 2:4, Mica 4:3. Toată această strâmtorare nu va face decât să pregătească lumea pentru a-și da seama că deși oamenii tot pot fac planuri și pot aranja într-una cât de bine și cât de înțelept, toate planurile lor se vor dovedi zadarnice, atâta timp cât ignoranța și egoismul sunt în șa și dețin controlul. Va convinge pe toți că singura cale posibilă de corectare a dificultății este prin stabilirea unui guvern drept, care va supune toate clasele și va aplica principiile dreptății, până când treptat starea de inimă împietrită a oamenilor, sub influențe favorabile, va da loc unei stări în care chipul lui Dumnezeu va lua loc. Și aceasta este chiar ceea ce a promis Dumnezeu să realizeze pentru toți, de către și prin intermediul domniei milenare a lui Hristos, pe care Jehova o introduce prin pedepsele corecționale și lecțiile acestei zile de strâmtorare. Continuăm cu versetul 10 din Psalmul 46. Opriți-vă și să știți că eu sunt Dumnezeu. Eu stăpânesc peste neamuri, eu stăpânesc pe pământ. Aceste cuvinte ne amintesc de alte câteva versete din Scriptură. În 1 Regi 19, versetele 11 și 12, Domnul i-a zis: ieși și stai pe munte înaintea Domnului. Și iată că Domnul a trecut pe lângă peșteră. Și înaintea Domnului a trecut un vânt tare și puternic, care despica munții și sfărâma stâncile. Domnul nu era în vântul acela. Și după vânt a venit un cutremur de pământ. Domnul nu era în cutremurul de pământ. Și după cutremurul de pământ a venit un foc.
Domnul era în focul acela și după foc a venit un susur blând și subțire. Psalmul 89:9. Tu îmblânzești mândria mării. Când se ridică valurile ei, tu le potolești. Cum sugerează alte scripturi, limita extremă a omului va fi ocazia lui Dumnezeu. Iisus, ridicându-se, a mustrat vântul și valurile și imediat s-a făcut mare liniște pe lacul Galilei. Astfel, în mijlocul necazului îngrozitor și al nedumeririi umane, oamenii, dându-și sufletul de groază în așteptarea celor ce vor veni pe pământ. Împărăția lui Mesia, dorința tuturor popoarelor, va prelua controlul situației și imediat furtuna patimilor omenești și anarhiei va înceta. Atunci oamenii din săbile lor își vor făuri fiare de plug și din sulițele lor cosoare. Niciun popor nu va mai scoate sabia împotriva altuia și nu vor mai învăța războiul. Isaia 2:4, Mica 2:4-3. Psalmul 89:9, tu îmblânzești mândria mării, când se ridică valurile ei, tu le potolești. Marcu 4:39. Iisus a sculat, a certat vântul și a zis mării, taci, fără gură. Vântul a stat și s-a făcut o liniște mare. Când oamenii vor fi învățat marea lecție a ceea ce ar rezulta din egoism dacă n-ar fi intervenția divină, puterea lui Dumnezeu prin împărăția lui Mesia va prelua prompt controlul și binecuvântările Domnului va face ca valurile conflictului să înceteze, așa cum pe Marea Galilei cuvintele învățătorului au făcut o mare liniște când furtuna era la culme. Aceasta este ceea ce așteptăm, aceasta este ceea ce urmărim și pentru asta continuăm să ne rugăm zilnic. Interesul nostru este la a patra fază. Vocea, susurul blând și subțire. Aceasta așteptăm, susurul blând și subțire, pentru aceasta veghem și ne rugăm zilnic. Într-un sens, acesta va fi numai începutul. Dacă suntem credincioși, vom avea o parte importantă în a scurta dificultățile și a duce omenirea înapoi la perfecțiune. Și să continuăm cu ultimele două versete, cu versetele 7 și 11 din Psalmul 46. Domnul oștirilor este cu noi, Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. Domnul oștirilor este cu noi, Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. Aceste cuvinte se repetă în versetele 7 și 11. De ce? Să fie oare pentru că Dumnezeu vrea să ne asigure că ne amintim? Și că luăm în considerare această promisiune? Într-adevăr, Domnul oștirilor este cu noi în mijlocul vânturilor crescânde ale pasiunii umane. Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. În timp ce valurile furioase ale timpului necazului sunt peste tot în jurul nostru. Această promisiune nu este doar o speranță viitoare, ci și o realitate prezentă. Frații noștri din Moldova, Ucraina, Africa, Sri Lanka, Myanmar,
și din alte locuri din întreaga lume se confruntă cu crize care nu au mai existat de o generație și care, în unele privințe, sunt fără precedent. Condițiile din lume vor continua să se deterioreze. Ce ar trebui să facem noi? Trebuie să rămânem puternici în credință și să continuăm să ne sprijinim unii pe alții prin rugăciune, prin cuvinte de încurajare și prin orice alte mijloace care ne stau la dispoziție. Timpul este scurt. Cât de scurt? Nu știm răspunsul la această întrebare cu privire la numărul de ani care au mai rămas din punct de vedere profetic. Nu știm nici măcar răspunsul la această întrebare la nivel personal, dar pentru oricare dintre noi ar putea fi un timp foarte scurt, după cum a spus un frate. Fiecare dintre noi putem fi numai la o bătaie de inimă, de împărăție. Dragi frați și surori, să folosim cu sobrietate, dar cu sârguință timpul care ne-a mai rămas. Încheiem cu câteva scripturi. Romani 8, 22 și 19, din traducerea Weymouth. Căci știm că întreaga creație suspină împreună în durerile nașterii până în ceasul acesta. Toată creația, privind cu nerăbdare, ca și cum ar avea gâtul întins, așteaptă și tânjește să vadă manifestările fiilor lui Dumnezeu. Da, lumea așteaptă. Ei nu realizează ce așteaptă. Ne așteaptă pe noi. Realizăm și apreciem pe deplin acest lucru. Doi Petru 1 cu 10. De aceea, fraților, căutați cu atât mai mult să vă întăriți chemarea și alegerea voastră. Apocalips 2 cu 10. Nu te teme nici de cum de ce ai să suferi. Veți avea necaz, dar fi credincios până la moarte și îți voi da cununa vieții. Și 1 Corinteni 15 cu 58. De aceea, prea iubiții mei frați, fiți tari, neclintiți, sporiți întotdeauna lucrul Domnului, că știți că osteneala voastră în Domnul nu este zadarnică. Domnul să ne ajute pe toți să rămânem în locuința tainică a celui prea înalt. Fie ca Domnul să corecteze dacă am spus ceva greșit. Well, thank you, Brother Alan, for these wonderful words. We're thinking about the next few years. Mulțumesc, frate Alan, că ne pregătești pentru timpurile care vor veni și vedem că împăratul continuă să se apropie.